Înscris la newsletter cu adresa anacarina4@yahoo.com. Bagi pe site. Bagă mâna și trage. Hai. Bagă mâna, trage. Bagă mâna mai la fund, nu numai de deasupra. A doilea premiu 3. Eva Marian. Perfect. Hai. Bagă mâna la fund. Scormonește. Găsește-l pe ăla care trebuie să câștige. Hai. Așa. Următorul. Zi cum îl cheamă. Vaipan Cecilia. Premiu 3. Hai. Următorul. Bagă mâna. Votia Boiță Bogdan. Andreea, mai bagă mâna și mai... Hai, Andreea. Bagă. Așa, bravo. Așa, da. Încă un premiu 3. Ștefănescu Ionuț. Mai amestecăm puțin? Să mai amestecăm puțin? Da. Ia mai amestecă puțin, ia mai Hai, amestecă. amândouă să amestecăm. Hai, ia uite, intră așa în ele. Hai să amestecăm. Mai ușor. Nici vezi să nu se amesteci. Și Le-a semnat, vezi cum e unul. le-a sunat, dar distră acolo, la revedere. Hai. Așa, până la ochi. 46, mai sunt încă 4 de premii. Chivu Adina. Felicitări, Adina. Premiul 3. Ultimile 3 premii 3. Hai. Una singură. Marin Cristian. Încă unul. Și încă un premiu 3. Avem? 10? După mine două. 1, 4, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 10. Penultimul premiu 3 merge la Ștefan Georgeta. Și ultimul premiu 3, vezi așa ultima farsă. Incredibil. Jipa Valentina. Ultimul premiu 3. Pauză de amestecătură. Hai să mai amestecăm. Hai, mai amestecăm puțin. Cristi, adu o coală ca să-i scriem pe cei care au luat premiul 3. Bagă într-un plic premiu 3. Am scris. Filmează. Ai aici. Dați asta pe tare, da? Filmează, da? Bun. Ne apropiem de premiul 1, marele premiu. Rama fotodigitală, ia uite ce frumos zâmbește acolo. Ea cântă, zic că ea cântă. Rama cântă. Rama cântă. Lumea nu știe că Rama cântă. Cântă și Rama. Perfect. Începem la premiul 2, cele 5 tricouri, da? Da. Hai. Hai, Andreea, bagă mânuța. Învârte. Premiul 2, Popoiu Viorel. Stai mai mult. Dacă Popoiu, ai un tricou de la noi. Hai. Premiul 2. Al doilea premiu 2, Mercioiu Gheorghe. Ok. Hai să punem mâna la ochi. Tudosie Maria Cristina câștigă încă un premiu 2. Oniga Daniel. Bine, Daniel. Și ultimul premiu 2. Ia să vedem, incredibil, un înscris la newsletter. Bun, așa. irdo2@yahoo.com. Sperăm că ești pe bun înscris. Acum amestecăm bine de tot, pentru că vine premiul cel mare. O întrebare am uitat asta. Știi că mă trezesc acum. Rezerve nu tragem pentru premii? Nu. Deci dacă nu îi găsim pe ea, pe newsletter, avem câte unul din newsletter care nu știu dacă l-am
avem bagul. Rezervele sunt rezerve. Asta e. Nu e cel mai... Amestec. Clar, da? Prea puțin să ridic. De aceeași urnă, fără probleme, da? Fără ușițe. Întoarce-te puțin cu spatele. Eu? Da. Poftim. Să filmeze ca tu urci, ca eu acum. Stai drept, dar să nu facă cute. Așa. Hai, amestec acolo. Mai amestecăm? Hai. Această ramă foto, vină încoace. Filmează acolo. Această ramă foto va merge pe bilețelul care va ieși acum din această urnă. Și acum am amestecat, tragem. Gata? Sunteți pregătiți? Andreea, uite, bagă una mai. Și vreau să tragi puternic, Hai. la un singur bilet. Ia să vedem acum. Ține în suspans. Ah, ce norocos! Ține-l în suspans. Olariu Laurențiu! Pleacă rama spre el! Bravo! Ne-am încheiat misiunea. Felicitări, dragii noștri! Asta a fost Olariu Laurențiu.